Çekemeyen anten taksın, yetmedi bize uydudan baksın. Dedikodumuzu yapan kıskanan kırmızı balon gibi Canavar geriden olabilir, canavar senin uman. Mani çekemeyen anten taksın, yetmedi bize uydudan baksın. Dedikodumuzu yapan kıskanan kırmızı balon gibi. Çekemeyen anten taksın, yetmedi bize uydudan baksın. Dedikodumuzu yapan kıskanan kırmızı balon gibi. Hei tu, mademoiselle, ia stai așa să facem amândoi o poză, s-o pun pe pagina mea să te vedem. Că ești bună rău, trupul perfect de când mama. Hei tu, mademoiselle, ia stai așa să facem amândoi o poză, s-o pun pe pagina mea să te vedem. Că ești bună rău, trupul perfect de când mama. Greu să se nască vreodată șmecher ca mine pe stradă. Nu-i unul să pot avea capabilitatea mea. Am valoarea mea aparte. Ko? Nie. Nie ma wcierałci. Ko? Nie. Nie ma wcierałci. O știi pe tipa aia care-i top de top, aia care e virală pe TikTok, ce face story mereu pe Instagram. Aia mă, aia este number one. O știi pe tipa aia care-i top de top, aia care e virală pe TikTok, ce face story mereu pe Instagram. Aia mă, aia este number one. Mi-e dor și atunci când sunt cu tine, de săruturile lune, mângâierile fine. M-ai făcut să te iubesc, să fii tot ce îmi doresc, aș avea o viață în plus cu tine. Mi-e dor